ziua, toată lumea, și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft, lumea lui Rocket Timmy 84 Ro. Ok, haideți să începem. Oh, da, eram aici. Aici rămăsese. Hai să spargem asta. Să ne încurcăm puțin. Da, uite, și asta se spartă, și asta. Ok. Mă, e lag. Ok, hai să punem bărci. De ce sare? Știu cum să dezactivez ramele. Ok, și pe aici va trebui să punem. Arge. Oh. Oh. Hai că zbor din patul. Asta și obțin, stai. Lasă-mă să fac patul de și nu să căpăm după. Nici căpăm. Sigur că trebuia să facem. Da, dau mai încet la televizor. Gata. Sper să nu se audă, să facă reclamă la... Mă rog. Și aici am uitat că am lopată. Puteam să sparg cu lopată. Și aici... Tot cu lopata spargem. Sparg. Ok, așa. Nu pot să ies. Bă, care-i problema? Trebuie să sparg. Cred că așa. Și pun și aici. Și tot pot să urc, nu? Da. Hai să sparg. Pe bune tot doar am pus. Ok. Gata. Aici o să fie mina noastră. Ok, și o să mai mă ocup eu pe afară, dar deocamdată facem înăuntru. Pe bune. Pardon. La ce are dat? Acolo și așa. Mă rog să iei de o dată. Ok, gata. Ok, și aici să sparg. Pe bune! Ce trebuie să pic de fiecare? Mă fac.
Bă, ce are, mă? Ce bă sunt? Spune-mi dă-te mai sus. Ok. Și... încă o dată, da. Și acum voi. Ok, și aici o să coborăm. Ok, și acolo e greu de făcut. Nici nu merge să urc. Ok, nu merge să urc din cauza. În spate. Nu. Nici ce n-am. Ok, așa. Ok, aici, așa, coborăm. Ok. Trebuie să-mi facem și un pat. Nu mai am lemn deloc. Ok, hai să facem și o sabie. Și trebuia să facem și un top. Ok, nu mai avem sticul nici nu. Din lemnul ăsta, cred că o să ne facem o casă. Ok. Ok, nu mai e nimic. Ce vrem să avem acum? O să ne facem practic o casă. Plată punem la și facem aici o căsuță. Ce căsuță? Nu știu. O să facem aici, lângă o căsuță mică. Încă bănuță. Cabană mică. Cabană mică unde să pot să stau. Și în ce mai mult o să construim mai bine. Bănuță. Mai culegem lemn. O să trebuie să facem și nu mai lemn, nu? Numai lemn alb avem. Mamă, m-am călăt.
Nu contează dacă e simetrică, contează să fie o căsuță cât de cât. Și sper să-mi ajungă pentru, nu cred să-mi ajungă, dar pentru căsuță așa, nu știu. Și mă gândeam să fac, știu ce să fac. Să mai tai lemnul. Fac și acoperișul. Știu cum să fac acoperișul. Aș mai trebuie să așa. Deci acolo punem așa. Haideți să facem ușa. Dă 3 uși, dar nu știu. Și pa, lume!